La Muzeul Țării Crișurilor. CD-ul cuprinde doar 12 din cele 18 sonete rimbaldiene, dar Florian Chelu intenționează să lanseze un alt CD, care să conțină și celelalte 6 creații poetice. La împlinirea a 150 de ani de la nașterea lui Arthur Rimbaud, Florian Chelu a lansat CD-ul muzical care cuprinde 12 din cele 18 sonete ale marelui poet francez. La eveniment a fost prezentat un mic concert din pleiada franceză, atât în limba română cât și în limba franceză. Astăzi serbăm 150 de ani de la nașterea lui Jean-Nicolas Arthur Rimbaud, cel mai mare poet francez, în sensul că a cam bulversat toată lumea literară a vremii. Iată că după 150 de ani apare un disc realizat de Ministerul Culturii în colaborare cu Primăria Oradea, respectiv Consiliul Local. Lansarea CD-ului Je regrette l'Europe a fost posibilă mulțumită sprijinului primit din partea Consiliului Municipal Oradea și a Ministerului Culturii și Cultelor. La eveniment a fost prezent și actorul Emil Sauciuc, care a dat citire câtorva dintre scrisorile lui Rimbaud, pe care le consideră adevărate meditații. Toți după Rimbaud putem spune că am învățat ceva de la el, pentru că nu era doar un poet, era și un filozof profund, fin. Vom citi și din scrisorile lui câteva rânduri, câteva fragmente foarte interesante, adevărate meditații. CD-ul a fost editat în 2000 de exemplare care au fost împărțite gratuit celor prezenți ieri la muzeu. Directorul instituției s-a arătat mulțumit de faptul că încă o dată colaborarea cu Florian Chelu a dat roade. Evenimentul la care participăm cu toții este unul care a avut un început, aș zice, peste acum vreo 7-8 ani. Și când spun acest lucru, mă gândesc la faptul că Florian Chelu atunci a venit pentru prima dată la muzeu pentru a prezenta colindele. În această seară a venit rândul lui Rimbaud. CD-ul Je regrette l'Europe e rezultatul muncii a peste 40 de artiști, printre care violoniști, chitariști, percuționiști sau actori. Nu e de mirare faptul că muzica s-a împletit armonios cu poezia. Și voi nărea și un eu ce voi spatea mea, și chiar al meu patru.